Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Andy. Happy birthday to you. La mulți ani, Barosane! Să fii sănătos și fericit. Să crești mare. La ce vrei tu? La pungă? Da. La chestia talanga-balanga? Și la ce mai vrei tu? La suflet. Are suflet mare. Îți dorește și Crisuțul la mulți ani, în limba lui. Și abia așteaptă să-l alergi. Acum este timid. Mi-a zis mie că e timid. Dar ți-a urat la mulți ani. Am uitat să înregistrez eu. Să fii sănătos. Și te iubim mult și abia așteptăm să ne Și abia revedem. așteptăm să ne vedem. Să venim aici la un grătar. Să bem că avem restanțe. Da? Și ar trebui, cred că, să punem pe suspendare tot ziua de naștere anul ăsta, că e cu COVID-ul. Și un an de zile să nu mai îmbătrânim. Hai, te pupăm, la mulți ani. Te pupăm, te iubim. La mulți ani, Andy, multă sănătate, fericire, bucurii și împliniri. Sper să ne vedem cât de curând. La mulți ani! La mulți ani, Andy, să fii sănătos, fericit și toate visele să ți se îndeplinească. Te pupăm! La mulți ani, multă sănătate și tot ce-ți dorești. Nepotul meu să fii sănătos și la pungă gros. Ai un nume predestinat. Fă-ne mândri de tine. Te iubim și La te mulți pupăm. ani. La mulți La ani! mulți ani! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați venit la emisiunea... La mulți ani, Andy! În emisiunea de astăzi vom acorda sărbătoritului următoarele cadouri. Sănătate! Fericire! Împlinire! Etc. Aceasta a fost emisiunea de astăzi. Vă mulțumim, rămâneți pe canal, urmează vremea. Vremea de a bea o bere. Mai zi, că n-auzi. Ce mai spui, Lunașu? Ce mai urezi, Lunașu? Așa. Să fii sănătos. Iubit. Iubit. Fericit. Bănos. Ia zi, să te iubească așa mult. Așa. Îi spui și Lunașa la mulți ani? Da. Dar nu e ziua Lunașa, e ziua Lunașu. La mulți ani îți spune și Mao, Andy. Pa! La mulți ani! La mulți ani, Andy! Să fii sănătos! Și la pungă gros, să ne vedem cu bine! Abia așteptăm, te invităm aici să facem un tenis de masă și să bem un prosecco în cinstea ta. Te pupăm, la mulți ani! Te iubim! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Andy să trăiască, Andy să trăiască, la mulți ani. La mulți ani, Andy! Să fii sănătos, iubit, bucuros și să ne vedem aici în piscină. Anul ăsta să fie veselie de la Timișoara. Vă pupăm! La mulți ani, Puțoi, multă sănătate și tot ce-ți dorești. Hai că ai avut noroc și cu virusul ăsta. Ai scăpat și de data asta să ne faci cinste. Asta e. Mai așteptăm încă un an. Hai, să fii iubit. Mămică! La mulți ani! E ziua lui Andy! La mulți ani! Nu-i dai nimic? La mulți ani! Hai, dă-i ceva! La mulți ani! Dă-i futuț, mama, mă! Andy, astea la mulți ani, dar Dan e timid. La mulți ani! Zi-mă, la mulți ani! Băi, M-a atacat o albină. te cunosc de când juca Rapid în Liga 1. Și eu de când aveam malgagic. Mi-ai spart nasul. Ai speriat controlorul în tren. Dar tot te iubim. Da. La mulți ani. La mulți ani. Și carantină plăcută. Așa să fie. La mulți ani, Andy, să fii fericit, Andy. Fericit, Andy.
Să trăiești, Anduțule, la mulți ani, pentru cel mai frumos bodyguard în viață și cel mai mare muncitor de la Metrorex. 14 ore pe zi muncește. Îi trebuie neapărat o mărire de salariu. Să trăiești, la mulți ani! Happy birthday to you, Andy! La mulți ani, mămică, multă sănătate, fericire, tot ce vă doriți, să fiți iubiți. Și mai era ceva. Ai și tu 1 milion până la salariu? La mulți ani, Andy, să fii sănătos. Te pupăm. La mulți ani, Andy, sănătate și tot ce-ți dorești, să ai parte de ce ai visat și de ce iubești. La mulți ani și o viață înfloritoare. Te pupăm cu mult drag. Te pupăm. Pa! Pa! La mulți ani, Andy, să fii sănătos. La mulți ani, să fii sănătos. Iubit și fericit. Te așteptăm la sapă. Avem în grădină de toate. La mulți ani, Andy. Bună, Andy! Noi vrem să-ți urăm un călduros la mulți ani din partea lui mama Doina. La mulți ani, Andy! Din partea nepotului tău. Îți dorim multă sănătate și tot ceea ce îți dorești să ți se îndeplinească. Te-am pupat! Pa! Pa, pa! La mulți ani, Andy, îți doresc să ai parte de multă fericire, multe bucurii și împliniri alături de cei dragi ție. Sănătate multă și să ne vedem cu bine! Succes pe toate planurile, fericire, putere de muncă și la mulți ani! La mulți ani, Andy, cel mai proaspăt prospect din club. Nu știai? Lasă că... are domnul președinte ceva detalii să-ți dea. Dar îți dau o adresă, trimiți un tort și mai vedem, mai negociem. Hai, la mulți ani! Da, deci la mulți ani, Andy, sănătate, tot ce-ți dorești, noroc din partea mea, din partea noastră și ca să elucidăm misterul spus de domnul Diculescu, că aș avea eu ceva să-ți zic, o am să prospect, o să prospect. La mulți ani să fii sănătos, numai bine. La mulți ani, Andy, să fii sănătos, să dea Domnul să ai parte numai de împliniri și de bucurii, să treacă nebunia asta de coronavirus și să ne revedem cu toții, să ardem niște cauciucuri și să dăm niște duri așa, ca în povești. Te pup, la mulți ani încă o dată! Hei, mă alătur și eu celorlalți și îți doresc să fii fericit, să îți îndeplinești toate dorințele, să iei decizii bune în viață, pline de înțelepciune și, bineînțeles, asfalt uscat. Salut, Andy, îți doresc un călduros la mulți ani, să fii sănătos și ai grijă de tine în vremurile astea tulburi. Sănătate și toate cele bune! CZR-ule, la mulți ani, frate! Te pupăm, ai grijă de tine, asfalt uscat, frate, să ai parte de tot ce-ți dorești și să ieșim din carantină, bro! Asfalt uscat e, dar... Băi, petrecere frumoasă după posibilități, frate, ești nebun! Te pupăm, să fii sănătos! Pa! Băi, multă sănătate, bro! Te pupăm! La mulți ani, Cristescule, să fii sănătos și la pungă gros și tot ce-ți dorești tu să ți se îndeplinească. Te pup și încă o dată la mulți ani! Multă sănătate și fericire și ție și întregii familii. Te pupăm toți trei de aici. Încă o dată la mulți ani! La mulți ani, multă sănătate și fericire, Andy, și ai grijă cu motorul. La mulți ani, Andy! Să fii iubit, să fii sănătos și să ai parte numai de lucruri mișto. Te pup! Andy, îți doresc la mulți ani să fii sănătos ca un măr, ca un păr, tot ce-ți dorești alături de Alina, să nu mai pleci la munte că vii cu herpes nu știu de unde, și să-l iubești pe șeful tău, Emil. Îți doresc multă sănătate și toate cele bune. De la băiatul cu strungăreață. Andy, la mulți ani, să fii sănătos și tot ce-ți dorești. O gogoasă, vrei? La mulți ani, Anduțu, să fii sănătos La mulți ani! și să ai parte numai de bucurii și Doamne ajută să ne vedem și noi la un remi cu bine. Hai! Să dai și tu o cafea și poate dai și tu o cafea de ziua ta. Hai! Te pupăm! La mulți ani! La mulți ani!
Bună, Andy! De ziua ta îți doresc multă sănătate, fericire și noroc. Drumul vieții să-ți fie plin de împliniri, iar de mână să mergi alături cu fericirea. La mulți ani! De aici, din izolare, noi îți punem o urare. E și șorul lângă mine, care zice să fii bine, să fii bucuros, voios și la pungă să fii gros. Când ieșim din izolare, să ne faci o cinste mare. Și să ne vedem cu bine chiar aici, pe bloc, la mine. Că sejurul, ce să zic, o să-l facem pe avrig. Dragule, la mulți ani, te pup, te îmbrățișez, să fii fericit, sănătos și să ne vedem ca să ne faci cinste. Vă pup, la mulți ani! La mulți ani, Andy, să fii sănătos, iubit, fericit și tot ce îți dorești să ți se îndeplinească. Cu drag, te salut! La mulți ani, Andy, multă sănătate, tot ce-ți dorești să ai parte numai de împliniri. Din păcate, anul ăsta stăm acasă. Te pup, multă sănătate. Și ție și familie. La mulți ani! Să trăiești! Fratele meu, Andy, cu ocazia zilei tale de naștere, îți urez la mulți ani să fii sănătos, răbdător, înțelept, cu zâmbetul pe buze așa cum te știm, atent în trafic și iubitor. Gânduri bune de la fratele tău Cristian și de la lui soție Florina, care este în bucătărie, trebăluiește, e în haină de casă și nu prea-i convene să apară așa în filmare. Dar îți urează și ea, prin intermediul meu, cam tot ceea ce ți-am urat eu mai devreme. Te pupăm! La mulți ani, Andy, toate cele bune! La mulți ani! La mulți ani, nașule, să fii sănătos și iubit și tot ce-ți dorești. Să ai parte de tot ce-ți dorești tu. Și să ne vedem cu bine când se termină izolarea. Că nu mai poate. Face cu capul. Uite ce față are! La mulți ani, te pupăm și te iubim! Torzanele, la mulți ani, închin păhărele în cinstea ta. Te pup! La mulți ani, Andy, îți doresc numai gânduri bune și timp armonios petrecut alături de oamenii dragi sufletului tău. Te pup, pup-o și pe Alina din partea mea. La mulți ani, Andy, să fii sănătos și să ai parte numai de bucurii. La mulți ani, să fii sănătos. Te iubim mult de tot și ai grijă de tine. La mulți ani. La mulți ani, Andy, să fii sănătos, să ai tot ce-ți dorești. Salut, Barosane! Vreau să-ți transmit și eu la mulți ani din toată inima și distanță plăcută mâine. Știu că e ziua ta, te pup și la mulți ani! La mulți ani, Andy! 12 aprilie, ziua ta. Să fii sănătos și tot ce-ți dorești. Și nu uita, cei mai buni șoferi sunt născuți în aprilie. Andy, tată, pe vremurile astea triste, cu corona, cu alea, trebuie să învățăm să ne urăm și digital. Un sincer, la mulți ani. Îți doresc sănătate, să fie bine și să ne vedem în curând la o bere. Te salut. Numai bine, tată. La mulți ani încă o dată. Sănătate. La mulți ani! La mulți ani, nașule! La mulți ani! Zi! La mulți ani! La mulți ani, nașu! Zi, măi, și tu, la mulți ani! Și celălalt? Zi! La mulți ani, Andy, să fii sănătos! La mulți ani! Zi, măi, și tu ceva, dă cu ciocul. Uite-l. Să fii sănătoși, voioși, da. La mulți ani, a, stai așa că am uitat. Da, ce-ai uitat? În cinstea lui nașu. Da, noroc. Stai așa că n-am filmat paharul. Am gata. Noroc. Noroc, la mulți ani, nașule. La mulți ani! Te iubim! La mulți ani! Tot Fugi de aici, pandemie, pe la noi să nu mai fie. Pe Anduțu să-l sărbăm, cu tot să ne bucurăm. La mulți ani! La mulți ani, Anduțu! Te iubim! Tot binele din lume ți-l dorim! Sănătate maximă! Te pupăm, Andy, pa! Acum 35 de ani, odată cu venirea ta pe lume, eram cei mai fericiți oameni. Devenisem părinți. Acum suntem la fel de fericiți și mândri. Ești cel mai frumos dar pe care viața ne l-a oferit pe acest pământ. La mulți ani, sănătoși și fericiți!
Te iubim mult, mama și tata. Te iubim mult. La mulți ani, La mulți ani, să fii sănătos. Te pupă și mămica. Astăzi este despre tine, mămică, iubitul meu, confidentul meu, prietenul meu. Ești motivul pentru care eu sunt fericită, ești aul meu favorit. Ne-am cunoscut pe internet în urmă cu 5 ani. Nu îmi doream să te întâlnesc, îmi făcea mare plăcere să discutăm pe mes, până într-o zi când ai venit la palat unde lucram, unde ți-am transmis eu o poză cu priveliștea din balcon și ai bătut la pas tot parcul să faci o poză inversă și atunci ne-am întâlnit. În discuțiile noastre interminabile pe net mai exista și replica că vei juca doar un rol principal la nunta mea. Și așa a fost. Mi-aduc aminte și primul Te iubesc, primul trandafir și prima întâlnire oficial, când m-ai dat cu capul de acel podeț. Mi-ai sucit mințile încă de la început. La scurt timp venea ziua ta și am zis să te surprind. Am făcut un itinerariu cu mama într-o vacanță, într-un circuit, Praga, Viena, Budapesta. De fapt, eu am fost cea surprinsă cerându-mă în căsătorie. La scurt timp am făcut pasul la 1 an de zile după. Sunt fericită că sunt soția ta, că mă iubești, că mă înțelegi, că mă susții. Sper că toate acestea sunt și invers. Sper să reușim, cum am văzut acea poză pe net, să ne ținem de mână după 60 de ani, să spunem, am reușit. Te iubesc, sper această zi minunată să o petrecem doar noi doi, că altfel nu avem cum, în plină pandemie. Mulțumesc prietenilor noștri, colegilor ce m-au ajutat, nașilor, finilor, Ironwheel și, în ultimul rând, părinților noștri, fără de care aceste emoții nu le-ai fi trăit astăzi, fix de ziua ta. La mulți ani, un 35 de ani magici să ai alături de mine. Te iubesc, mămică.